du-mă, mă, ridică-te. Yeah, man! Gata, mă, ajunge. Ce faci, frate, cu ea? Că se topește. Băi, tu mă urmă, dacă mai dai! Se topește! Băi, săran! Lasă-mă, mă, dacă acolo dorme noapte. Eu nu-i dau. Dar ce-i doarme mai aici? Bă, nu! Ce-i doarme aici? Da? Ce-i doarme aici? Gata? Nu! Bă, nu mai da! Îmi doare inima. Bă, bine, mă! Ați muncit mult la ea, mă? Cu ce dai mult baraca? Băi, săran! Stai, de așa, a pus și brat. Ia la scrie. Bă, de ce-i săran, mă, să mor tu? Orice dragi tu și-a pus și la evrei. Hai, Cristi, mai dai, mă! Mai dai! Dă-i! Dă-mă să dau și eu, să mă simt bine. Și că dacă dai 5 puncte, așa, Da, mă, că vezi că are și canapea aici, nebun. Stai așa să filmăm. faci rezistența. Așa. A? Așa. Ce pula mea e căcat în ea, mă? Tu nu să știi ce pula mea e. Așa. Dă, las că-i buta aia. Las că-i dă-mă buta aia. Ce faci, frate, că ea se topește? Ia dă-mă să dau și eu. Ia mă, ce faci, că ador tu în ea? Să ți zice că au luat cine știe. Bă, picea mai puțină de glas, pic! Mamă, dai! Bă, nu mai da, mă! Băi, nu așa, așa. Lasă, eu face cameramanul și dă-mă pe YouTube. Gata, boss. Pe YouTube. Aha, uitați cum se dărâmă o casă! Protagoniștii acestui film sunt băiatul din imagine și băiatul din imagine. Ei au făcut acest film. Dă-mă să dau și eu. A dărâmat baraca. Oh! Tu-te în gură cum e dacă... Eu ce băgat ăștia, schier toate astea. Băi, ăla e stâlpul de rezistență. Dă-i. Dă-i, mă. Și așteptul din Berlinului. Vai, ce mândru mă simt.